Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc Mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindene ești și toate le împlinești, Visierul bunătăților și Dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată necurăția și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pre noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție ca unui stăpân noi, păcătoși și robii tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri. Că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl la Atotțiitorul, Făcătorul Cerului și al Pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Nașterea Ta de Dumnezeu născătoare Fecioară, bucurie a vestit la toată lumea, că din Tine a răsărit soarele dreptății, Hristos, Dumnezeul nostru, și dezlegând blestemul a dat binecuvântare și stricând moartea, ne-a dăruit nouă viață veșnică. Nașterea Ta de Dumnezeu născătoare Fecioară, bucurie a vestit la toată lumea, că din Tine a răsărit soarele dreptății, Hristos, Dumnezeul nostru, și dezlegând blestemul a dat binecuvântare și stricând moartea ne-a dăruit nouă viață veșnică. Nașterea Ta de Dumnezeu născătoare Fecioară, bucurie a vestit la toată lumea, că din Tine a răsărit soarele dreptății, Hristos, Dumnezeul nostru, și dezlegând blestemul a dat binecuvântare și stricând moartea ne-a dăruit nouă viață veșnică. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără de legea mea eu cunoști păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea Ta am făcut, ca să te îndreptezi întru cuvintele Tale și să biruiești când vei judeca Tu. Că iată, într-un fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea, că iată, adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-a arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi.
auzului meu vei da bucurie și veselie, bucurați-vă, oasele cele smerite, întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept unește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase-va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, că de fi voit jertfă ți-aș fi dat, ardele de tot nu le vei binevoi, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită Dumnezeu nu o va ocisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului, atunci vei binevoi jertfa dreptății, prin osul și ardele de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Astăzi ușa vieții se deschide, astăzi raza soarelui celui înțelegător răsare, astăzi Maica Bucuriei se naște spre mântuirea toată lumea. Veseliți-vă, popoare, și vă bucurați și cu credință din inimă lăudați-o așa. Bucură-te, Dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Soborul îngeresc și neamul omenesc astăzi după cuvință să se veselească, pentru că Eva cea tainică în lume vine și nădejdea așteptării lui Adam se împlinește, pe care toți lăudând-o așa să-i zicem. Bucură-te că viața și bucuria prin tine lumii se vor trimite, bucură-te steaua dimineții cea înțelegătoare, bucură-te steaua darului care vestești venirea în lume a veșnicului soare, bucură-te dimineață și zori care aduci lumii veșnică nemurire, bucură-te chemarea înapoi a celor pe care șarpele i-a înșelat. Bucură-te cămară a tainelor mântuirii neamului omenesc. Bucură-te floarea milei și a îndurării Părintelui Ceresc. Bucură-te odor ales de Dumnezeu și slava Fecioriei. Bucură-te sălașul cel cuvântător și cămara cea sfântă a bucuriei. Bucură-te dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi s-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Adam și Eva să se veselească împreună cu tot neamul omenesc, căci împăcarea lui Dumnezeu cu oamenii s-a apropiat și Maica Milei la noi a sosit, pentru care slavă dăm lui Dumnezeu așa. Aleluia! Adam cu taină la început pe femeie cu numele vieții a numit-o, că la împlinirea vremii prin Eva cea tainică și duhovnicească, viața lumii s-a înnoit și bucuria în locul întristării a răsărit, pe care cu credință din inimă o lăudăm așa. Bucură-te răsăritul cel gândit al soarelui celui neînserat, bucură-te revărsarea bucuriei care ai alungat întristarea, bucură-te roua milostivirii lui Dumnezeu prin care arșița păcatului se răcorește, bucură-te lăcaș preasfânt și raiul cel gândit al desfătării, bucură-te fântâna darurilor și izvor al mângâierii, bucură-te stâlparea cea înțelegătoare din rădăcină împărătească, bucură-te floare duhovnicească din sămânță arhierească, bucură-te sfânta sfintelor cea prea aleasă, bucură-te sfânta sfintelor și scară cerească, bucură-te raiule cu totul înflorit, bucură-te raiule cuvântător și prea împodobit, bucură-te dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi s-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Bucuria a luat de la Dumnezeu Ana pentru nașterea lui Samuel, dar și mai mare a fost bucuria dumnezeieștilor părinți pentru nașterea ta, preasfântă Fecioară, pentru care slavă și mulțumită din toată inima au adus lui Dumnezeu cântând Aleluia. După îndelungată vreme de nerodire și de mâhnire a dumnezeieștilor tăi părinți, ca un soare prea frumos ai răsărit și noaptea întristărilor ai risipit-o prin nașterea ta și bucurie la toată lumea ai vestit, pentru care cu smerenie și cu umilință te lăudăm așa. Bucură-te că nașterea ta Îngerul Domnului a vestit-o. Bucură-te că numele tău de Înger s-a prorocit. Bucură-te că la nașterea ta cerul și pământul s-au bucurat. Bucură-te că numele de Maria ca taină de la Dumnezeu ți s-a dat. Bucură-te că cele cinci slove ale numelui tău pe unele din darurile tale le-a arătat. Bucură-te că tu cu fecioria și cu prorocia ai covârșit-o pe Mariam,
Bucură-te, căci cu milostenia și cu smerenia ai strălucit mai mult ca Abigail. Bucură-te că frumusețea Rahilei a întrecut-o fără de asemănare. Bucură-te că frumusețea Rahilei s-a deosebit de a ta ca a lunii de soare. Bucură-te că pe Iudita cea înțeleaptă cu înțelepciunea ai întrecut-o. Bucură-te că pe Ana, mama lui Samuel, ai covârșit-o prin rugăciunea cea stăruitoare. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Să se bucure Isaia prorocul cu bucurie mare că, iată, semnul bucuriei în lume a strălucit și Fecioara Maria, Maica lui Emanuel, la noi a sosit. De a cărei venire cerul și pământul se bucură și împreună cu noi cântă lui Dumnezeu Aliluia. Înaintea soarelui dreptății, steaua dimineții celei duhovnicești a răsărit și raza zilei celei de taină nouă ne-a strălucit. Veseliți-vă, popoare, și vă bucurați și pe dumnezeiasca pruncă ce s-a născut cu bucurie mare să o lăudăm așa. Bucură-te, prea sfântă dumnezeiască pruncă și odor prea cinstit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, cea care la noi ai sosit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, pe care mai înainte cu Duhul prorocii te-au văzut. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, ceea ce te-ai născut spre mântuirea lumii. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, ceea ce din pântece neroditor ai răsărit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, prin a cărei naștere a venit în lume mila lui Dumnezeu. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, prin care sosește împăcarea cu Dumnezeu în lume. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, de a cărei naștere se veselește toată lumea. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, ceea ce a izgonit întristarea cea veche din lume. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, ceea ce prin nașterea ta ne izbăvești de o sândă. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, ce înlături de la ușa Edenului sabia cea de foc păzitoare. Bucură-te, dumnezeiască pruncă, cea care ne aduci iarăși desfătarea raiului. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Nazaretul cel mic și nebăgat în seamă să se veselească și să se bucure căci cu slavă și cu cinste s-a îmbrăcat prin nașterea ta pruncă a lui Dumnezeu Maria, pe care toate neamurile te laudă și cântă lui Dumnezeu Aliluia. Înflorit și sfințit, tâlcuindu-se Nazaretul cu taină pe tine te-a arătat, Fecioară, cea înflorită cu frumusețea fără de asemănare și împodobită cu felurimea darurilor preasfântului Duh. De a ta gândită și simțită frumusețe, foarte minunându-ne, cu vrednicie îndrăznim a te lăuda așa. Bucură-te, floarea darurilor, cea înflorită și frumusețea cea fără de asemănare. Bucură-te, Fecioară, cea împodobită cu sfințenia nemuritoare. Bucură-te, floare care din tulpină uscată ai înflorit. Bucură-te, ceea ce cu darurile preasfântului Duh ai înflorit. Bucură-te, floarea care ai covârșit toate florile raiului cu frumusețea ta. Bucură-te, floarea darurilor, cea prea aleasă. Bucură-te, Fecioară, peste care Duhul lui Dumnezeu s-a odihnit. Bucură-te, Fecioară, prea sfântă și prea frumoasă. Bucură-te, floare duhovnicească, cea care a împodobit pământul. Bucură-te, floare care cu slavă nemuritoare pururea înflorești. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Porumbița lui Noe, oarecând, semn spre încetarea potopului a adus în corabie, iar tu, porumbiță cuvântătoare, născându-te astăzi, semnul milei și al milostivirii lui Dumnezeu îl aduci în lume. Pentru aceasta toți ne bucurăm și pe Dumnezeu îl lăudăm cântând Aliluia. Pe tine, porumbița lui Dumnezeu, văzându-te sosind la noi, frica potopului păcatelor ne părăsește, căci toată lumea prin nașterea ta se izbăvește de o sândă, pentru care cu bucurie te lăudăm. Bucură-te, porumbiță a lui Dumnezeu, care la noi astăzi ai sosit. Bucură-te, porumbița darului, care ai vestit încetarea morții păcatului. Bucură-te, porumbiță de aur cu totul prea strălucită. Bucură-te, porumbiță duhovnicească și prea sfințită. Bucură-te, porumbiță cuvântătoare și prea frumoasă. Bucură-te, porumbiță prea sfântă și prea aleasă.
Bucură-te, porumbiță, prin care lumea s-a izbăvit de întristare. Bucură-te, porumbiță, prin care ne-am izbăvit de rana morții. Bucură-te, porumbiță, peste care Duhul Sfânt a venit. Bucură-te, porumbiță, pe care puterea celui prea înalt te-a umbrit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Avraam, patriarhul și Sara s-au slăvit de demult pentru nașterea lui Isaac, dar cu cât este mai înaltă slava ta, prea curată fecioară, decât a lui Isaac? Cu cât slava dumnezeieștilor tăi părinți a covârșit pe cea a lui Avraam, pentru care slavă se cuvine lui Dumnezeu cântând Aliluia. Scara lui Iacob pe tine prea sfântă fecioară te-a închipuit, căci pe aceea îngerii s-au văzut suindu-se și pogorându-se, iar prin tine scara cea înțelegătoare, ziditorul îngerilor până la noi s-a pogorât și firea noastră prin tine s-a suit de-a dreapta Tatălui, pentru care te lăudăm așa. Bucură-te, scară duhovnicească pe care Dumnezeu până la noi s-a pogorât. Bucură-te, scară înțelegătoare, prin care cerul și pământul s-au unit. Bucură-te, scară de taină care de la pământ ne-ai ridicat. Bucură-te, scara cea tainică care pe cer te-ai rezemat. Bucură-te, scara lui Dumnezeu cea prea minunată. Bucură-te, scara cerului cea prea înfricoșată. Bucură-te, scară gândită a tainelor mântuirii. Bucură-te, scară gândită spre desăvârșire. Bucură-te, scară prin care s-a pogorât la noi mila lui Dumnezeu și îndurarea. Bucură-te, scară prin care noi ne suim la Dumnezeu și luăm iertarea. Bucură-te, scară vie, care toate treptele duhovnicești ți le-ai agonisit. Bucură-te, scara Duhului, prin care firea oamenilor până la cer s-a suit. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea toată lumea. Prea fericiții tăi părinți, Ioachim și Ana, după a lor făgăduință, dar sfânt, cu totul fără prihană, te-au adus pe tine lui Dumnezeu. Copilă a darurilor, adus ai fost lui în biserică și ca un serafim ai iubit pe Dumnezeu și ca un înger îl lăudai pe el cântând așa, Aliluia. Viețuirea ta în Sfânta Sfintelor, prea sfântă fecioară, a fost asemenea îngerilor lui Dumnezeu. Căci tu pururea spre Dumnezeu cu privirile minții erai și în slavoslovia lui pururea zăboviai, pentru care și noi smeriții te lăudăm. Bucură-te căci cu ochii minții de-a pururea înaintea ta pe Dumnezeu ai văzut. Bucură-te căci cu vederea slavei lui pe Moise l-ai întrecut. Bucură-te căci cu gura ta pe Domnul pururea îl slăviai. Bucură-te căci prin tăcere ai stăruit în luarea aminte. Bucură-te că stăruind în rugăciune de Duhul Sfânt te-ai iluminat. Bucură-te căci cu smerenia cea prea înaltă te-ai îmbrăcat. Bucură-te că prin smerenia ta spre tine Domnul a căutat. Bucură-te căci prin adâncimea smereniei tale cu înălțime de slavă și de dar te-ai încununat. Bucură-te căci Arhanghelul Gabriel trimis a fost spre a-ți vesti. Bucură-te că de la Dumnezeiescul Arhanghel ai primit veste de bucurie. Bucură-te, dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Prin cuvânt ai zămislit pe cuvântul și l-ai născut mai presus de firea nașterii. Drept aceea toate neamurile te fericesc, iar cuvântul cel întrupat din tine aude cântare, Aleluia. Cortul lui Moise cu meșteșugoare când s-a împodobit, iar tu, prea sfântă fecioară, cort sfânt și înțelegător, spre încăperea lui Dumnezeu cel necuprins te-ai făcut și întru tine l-ai încăput, pentru care te lăudăm. Bucură-te, cort al legii darului prea frumos lucrat, bucură-te, chivot al lui Dumnezeu prea înfrumusețat, bucură-te, chivot viu și de mână neîmpletit, bucură-te, chivot prea luminat și prea sfințit, bucură-te, cort pe care arhiereul arhiereilor l-a sfințit, bucură-te, cort pe care slava lui Dumnezeu l-a acoperit, bucură-te, cort care ai purtat întru tine pe dătătorul legii, bucură-te, cort întru care arhiereul cel mare a intrat, bucură-te, cort care spre sfințirea și mântuirea lumii te-ai făcut, bucură-te, cort care pe Dumnezeu în tine l-ai încăput, bucură-te, cortul cel cu frumusețe duhovnicească împodobit, bucură-te, cort viu și înțelegător întru care cuvântul a locuit,
Bucură-te, Dumnezească pruncă Maria, care astăzi s-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Împăratul Solomon, biserică prea frumoasă lui Dumnezeu a zidit, iar împăratul cerului și al pământului pe tine, prea sfântă fecioară, biserică vie și înțelegătoare spre a sa sălășluire te-a pregătit, pentru care toate popoarele prin tine îl lăudăm și cântăm laudă, aleluia. Adus-te-ai pe tine lui Dumnezeu ca o haină de aur, cu toată podoaba faptelor bune împodobită și ca o biserică vie și înțelegătoare a cărei frumusețe gândită pe cerul le-a întrecut. Iar cetele îngerilor mult minunându-se pe tine te laudă. Bucură-te, biserică mai desfătată decât cerurile! Bucură-te, biserică prea sfântă și înfrumusețată! Bucură-te, biserică în care a încăput Dumnezeu! Bucură-te, biserică prea împodobită, care pe biserica lui Solomon a întrecut-o! Bucură-te, biserică a cărei slavă dinăuntru strălucește! Bucură-te, biserică înțelegătoare în care Dumnezeu se odihnește! Bucură-te, biserică însuflețită și cuvântătoare! Bucură-te, biserică întru care pururea luminează neînseratul soare! Bucură-te, biserică mai înaltă decât cerurile! Bucură-te, biserică a preasfântului Duh, cea prea luminată! Bucură-te, biserică, ce cu darurile Sfântului Duh strălucești foarte! Bucură-te, biserica milei și milostivirii care pe toți îi adăpostești! Bucură-te, Dumnezească pruncă Maria, care astăzi s-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea! Mai înainte te-a văzut pe tine Sfântă Fecioară, dumnezeiescul proroc Ezechiel, ca pe o ușă încuiată și pecetluită cu Duhul, prin care a intrat și a ieșit Hristos Dumnezeu, nestricând pecețile fecioriei tale, pe care îl lăudăm și îi cântăm, aleluia. Prin tine, ușa vieții celei de taină a venit în lume Mântuitorul și ușile cerului s-au deschis pentru toți, cei ce vor crede în El. Și pe tine te vor avea, mijlocitoare prea bună pentru care te lăudăm așa. Bucură-te, ușa lui Dumnezeu prin care viața a intrat. Bucură-te, ușa cea înțelegătoare a Cerescului Împărat. Bucură-te, ușă prin care mila și iertarea pentru noi a venit. Bucură-te, ușa Raiului celui preasfințit. Bucură-te, ușa luminii și a bucuriei. Bucură-te, ușa cea pecetluită a fecioriei. Bucură-te, ușa împărăției cerurilor cea prea frumoasă. Bucură-te, ușa mântuirii cea prea aleasă. Bucură-te, ușa vieții și a îndurării. Bucură-te, ușa milei și a mângâierii. Bucură-te, ușa gândită a slavei celei nemuritoare. Bucură-te, ușa darului prin care a venit în lume Mântuitorul Soare. Bucură-te, Dumnezească pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. David, prorocul și împăratul după cuvință, se bucură că din neamul lui pe pământ vlăstar preasfânt a răsărit, care rodul vieții prin Duhul Sfânt îl va aduce în lume, pe care îngerii și oamenii îl laudă și îi cântă, aleluia. Dumnezeiescul Părinte David, pe tine mai înainte te-a văzut prin Duhul cel Sfânt, ca pe o împărăteasă a cerului și a pământului, stând de-a dreapta lui Dumnezeu, îmbrăcat în haină aurită și împodobită, pe care noi smeriții robităi cu credință din inimă te lăudăm. Bucură-te, împărăteasa cerului și a pământului! Bucură-te, împărăteasa cerului cea prea slăvită! Bucură-te, împărăteasa cea fără de asemănare, mai slăvită decât serafimii! Bucură-te, împărăteasa îngerilor și a tuturor cetelor celor înțelegătoare! Bucură-te, împărăteasă prea sfântă și prea frumoasă! Bucură-te, împărăteasă prea bună și prea aleasă! Bucură-te, împărăteasa cea împodobită cu haină de aur ceresc! Bucură-te, împărăteasa cea cu frumusețe duhovnicească împodobită! Bucură-te, împărăteasa zilei, care în ziua judecății celei de apoi vei sta lângă divanul cel de fulger! Bucură-te, împărăteasă prea îndurată, care la vremea judecății celei de apoi mare îndrăzneală către judecătorul vei avea! Bucură-te, împărăteasă prea milostivă și prea folositoare! Bucură-te, împărăteasă prea milostivă, nădejdea prea ticălosului meu suflet la judecata cea viitoare. Bucură-te, Dumnezească pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. O prea curată și prea sfântă Dumnezească pruncă Maria, care te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea, ascultă rugăciunile nevrednicilor robilor tăi,
care cu credință și cu evlavie din inimă lăudăm nașterea ta cea prea cinstită și cerem prin tine de la Dumnezeu iertarea păcatelor noastre, pace și mare milă cântându-i Aliluia. O prea curată și prea sfântă dumnezeiască pruncă Maria, care te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea, ascultă rugăciunile nevrednicilor robilor tăi, care cu credință și cu evlavie din inimă lăudăm nașterea ta cea prea cinstită și cerem prin tine de la Dumnezeu iertarea păcatelor noastre, pace și mare milă, cântându-i Aliluia. O prea curată și prea sfântă dumnezeiască pruncă Maria, care te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea, ascultă rugăciunile nevrednicilor robilor tăi, care cu credință și cu evlavie din inimă lăudăm nașterea ta cea prea cinstită și cerem prin tine de la Dumnezeu iertarea păcatelor noastre, pace și mare milă, cântându-i Aliluia, Aliluia, Aliluia. Soborul îngeresc și neamul omenesc astăzi după cuvință să se veselească, pentru că Eva cea tainică în lume vine și nădejdea așteptării lui Adam se împlinește, pe care toți lăudând-o așa să-i zicem. Bucură-te că viața și bucuria prin tine lumii se vor trimite. Bucură-te steaua dimineții cea înțelegătoare. Bucură-te steaua darului care vestești venirea în lume a veșnicului soare. Bucură-te dimineață și zori care aduci lumii veșnică nemurire. Bucură-te chemarea înapoi a celor pe care șarpele i-a înșelat. Bucură-te cămară a tainelor mântuirii neamului omenesc. Bucură-te floarea milei și a îndurării Părintelui Ceresc. Bucură-te odor ales de Dumnezeu și slava Fecioriei. Bucură-te sălașul cel cuvântător și cămara cea sfântă a bucuriei. Bucură-te dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. Astăzi ușa vieții se deschide, astăzi raza soarelui celui înțelegător răsare, astăzi Maica Bucuriei se naște spre mântuirea a toată lumea. Veseliți-vă popoare și vă bucurați și cu credință din inimă lăudați-o așa. Bucură-te dumnezeiască pruncă Maria, care astăzi te-ai născut spre bucuria și mântuirea a toată lumea. O prea sfântă, prea curată și prea nevinovată dumnezeiască pruncă și Fecioară Maria, care te-ai născut din părinți drepți și fără prihană spre bucuria și mântuirea a toată lumea. O prea sfântă Fecioară, floarea firii omenești, prea frumoasă și prea înțeleaptă, care din tulpină uscată și neroditoare ai răsărit și care, prin a ta naștere, întristarea prea fericiților tăi părinți și a toată lumea o ai risipit. Nu ne lăsa pe noi păcătoși și nevretnicii, care într-un tristări și scârbe ne aflăm din pricina păcatelor noastre. O roadă prea sfințită a rugăciunii și a înfrânării, ascultă rugăciunea neputincioșilor robilor tăi, și cu darul preasfintelor tale rugăciuni, ajută-ne nouă și ne învață a ne ruga lui Dumnezeu din inimă, fără de răspândire și nu de formă. Pe tine, chemarea lui Adam celui căzut, te rugăm să mijlocești pentru noi către Dumnezeu, ca să ne cheme cu darul său la adevărata pocăință. Pe tine, Maica Bucuriei, te rugăm, veselește cu darul tău sufletele noastre cele mâhnite și cuprinse de întristare. Tu, Maica Luminii, mijlocește la prea bunul Dumnezeu pentru luminarea minților și a inimilor noastre. Tu, Raiule Cuvântător, ajută-ne cu darul rugăciunilor tale să ne curățim de întinăciunea păcatelor noastre, ca să ajungem la Dumnezeiescul Rai. Tu, Palatul cel însuflețit al Cuvântului, ajută-ne nouă să vedem Palatul noului Sion, cel din ceruri. Tu, Mireasa cea prea sfântă și cu totul fără prihană a lui Dumnezeu, ajută-ne ca să vedem și noi cei neputincioși, Ierusalimul cel ceresc. Pe Mireasa Mielului cel ceresc, pe Mireasa Mielului și Maica celor întâi născuți. Tu, Căruța Luminii, du-ne pe noi la lumina bucuriei care de-a pururea este strălucitoare celor drepți și sfinți. Pentru împărăția lui Dumnezeu,
Tu, norul cel în chipul Porfirei, cu raze de aur umbrește-ne pe noi de acea fierbințeală a poftelor trupești și de aprinderea mâniei și a iuțimii, pe tine ceea ce ești starea fulgerului dumnezeirii și raza cea strălucită a soarelui celui de gând. Te rugăm, luminează-ne cu darul tău, ca să nu uităm că și noi suntem biserici ale lui Dumnezeu și să nu întristăm cu păcatele noastre Duhului Dumnezeu, care locuiește în noi. Tu, noian al darurilor celor duhovnicești, ajută-ne să dobândim și noi nevrednicii darul lui Dumnezeu în veacul de acum și în cel viitor. Tu, sălaș al Duhului Sfânt, mijlocește cu darul tău la Dumnezeu, ca inimă curată să zidească în noi și cu Duh drept să noiască cele din lăuntru ale noastre. Pe tine, Maica îndurării și a mângâierii, te rugăm cu adâncă umilință a inimii să stai lângă noi în ceasul cel mai de pe urmă al vieții noastre, ca să ne ajuți și să ne mângâi sufletele în vremea despărțirii de acest trup stricăcios și de veacul acesta trecător. Pe tine, porumbiță înțelegătoare cu aripi de aur și cu străluciri de fulger, te rugăm din toată inima să călătorești cu noi până ce vom trece toate vămile cele înfricoșătoare ale văzduhului și toată puterea întunericului celui de sub cer. Pe tine, ușa vieții, a luminii și a bucuriei, te rugăm să ne ajuți să intrăm pe porțile cele sfinte ale împărăției cerurilor și să ajungem cu darul preasfintelor și preaputernicelor tale rugăciuni la lumina veseliei cele neasemănate și neapropiate. Pe tine, împărăteasa cerului și a pământului, care pururea stai de-a dreapta preasfintei treimi și care ai născut pe ziditorul serafimilor și ai trecut într-o cinstire pe heruvim, te rugăm, noi păcătoși și nevrednici robii tăi, să stai aproape de sufletele noastre în ziua cea mare și înfricoșătoare a judecății de apoi și să îmblânzești mânia cea sfântă și dreaptă a Domnului Dumnezeului nostru Iisus Hristos, ca să miluiască și să mântuiască sufletele noastre. Amin.